V-ați întrebat vreodată în ce condiții se acordă imigranților protecția internațională sau când se aplică principiul nereturnării? Cunoașteți ce presupune principiul nereturnării? Ce categorii de străini au dreptul la un permis de ședere permanentă? Vă preocupă aspecte legate de azil, regimul privind străinii sau apatridia? Dacă doriți să aflați mai multe și să îmbunătățiți abilitățile dumneavoastră în soluționarea acestor probleme tot mai importante, atunci acesta este exact cursul de care aveți nevoie. Sunt Rodica Rusu, profesoară la Academia de Administrare Publică și instructoarea acestui curs la Institutul Național de Justiție. Institutul Național de Justiție din Chișinău este un centru modern de formare inițială și profesională a judecătorilor, procurorilor și avocaților. Începând cu 2013, Institutul Național de Justiție pregătește și pune în aplicare cursuri de învățământ la distanță în cadrul platformei ILEAS. Acest curs la distanță este primul care se axează pe drepturile omului în contextul migrației. A fost elaborat în cadrul proiectului finanțat de Uniunea Europeană Combaterea migrației iregulare în Republica Moldova. Acest curs are 3 module. Primul modul prezintă terminologia cheie și tipurile de migrație, examinează competența și obligațiile statului privind migrația în conformitate cu dreptul internațional și se referă la drepturile migranților și standardele internaționale privind tratamentul tuturor migranților. În al doilea modul, cursul vă oferă o imagine de ansamblu a principalelor acorduri regionale care protejează drepturile migranților, apoi prezintă în detalii cadrul legal regional oferit de Consiliul Europei și Convenția Europeană a Drepturilor Omului, care este deosebit de relevant pentru protecția drepturilor migranților în Europa. În cel de-al treilea modul al cursului veți avea oportunitatea să aflați mai multe despre cadrul legal național cu privire la migrație și azil. De asemenea, cursul face uz de jurisprudență printr-o serie de exemple pentru a vă ajuta la înțelegerea modului în care instanțele au aplicat cadrul juridic în practică. Înregistrați-vă pentru acest curs la Institutul Național de Justiție și veți cunoaște mai multe despre politicile și instrumentele existente referitoare la drepturile omului și migrație. Protecția drepturilor omului este o datorie esențială a funcționarilor publici. Acest aspect este important în vederea promovării incluziunii sociale și integrarea migranților, atât în beneficiul migranților, cât și a statului în care aceștia se află.